Păi de ce? Unde pleci? Păi? Da, unde ești, mă? Ce? Unde? Nu cred. Nu. Dar ce dracu faci acolo, mă? Bă. Bă, Iliuță. Bă. Cap mic. Cap mic, cap mare. Ce dracu faci acolo, mă? Bă! Iuță! Ce dracu faci acolo, mă? Te caci? Bă! Tu n-auzi, mă? Că ce? Păi și dacă suni? De-aia nu mai pot eu. Ce bă, am crezut că adi taică-mi să-mi spune mie ce să fac? Doar în pulă de el și de tine. Da, mă auzi? Sună-mă pe Andrei pula care rămas și măcar vine și mă filmează. Eu îmi bat pula, plec acasă dacă nu-mi acasă. Eu vin aici la canal, mă cac și oamenii să mă filmez. Eu îmi bat pula, mă îmbrac, plec acasă. Îmi bat pula, mă mă cac. Serios, atunci sună ce pula mea, eu vin și mă filmez.